Bună ziua și bine v-am găsit la primul meu video. Eu sunt Cătălin și astăzi jucăm Brawl Stars. Intrăm aici pe Brawl Stars. Și astăzi o să deschidem poate un Big Box și un Mega Box să vedem ce ne pică. Acum intrăm. Dați și voi acolo un like, un subscribe, să fie. Eu sunt aici. Uitați, Cătălin, 10.000 de trofeu, 83. Uitați ce brawler am și eu. Am pe Jackie, mi-a picat acum o zi. Pe Piper și pe Max. N-am nicio legendară, din păcate. Și a venit și Spot acum o săptămână. Și uitați și aici pe shop. Imediat un Mega Box și un Big Box. Și hai să deschidem Big Box-ul. Și legendară Barley. Ia uitați, băieți, luminează ceva acolo. Înseamnă că e legendar. Și Star Gadget. E bun, bun. Așa. Și nu mai am de Mega Box. Pare rău. Și hai să dăm, iată, mai am aici unul ăsta. Așa. Și hai să dăm un match cu Jackie. Eu am toți brawlerii ăștia. Dacă mai aveam mai multe de-alea, puteam să deschidem și Mega Box. Poate ne pica ceva. Avem aici pe Jackie. Am luat-o acum vreo 3 zile. Deja am făcut rank 15. Joc foarte mult Brawl Stars. E foarte șmecher jocul. Ia uite, mai e cineva cu Jackie. Eu la 10.000 de trofee să n-am nicio legendară și unii la 5.000. Ah, m-au omorât. Minus 3. Uitați ce mi-a picat. Mi-a picat gadget pe Bull. Deci, când are viață mică, îi se crește cu 1500 viață. Tare gadgetul. Cam atât cu acest videoclip. Ne mai vedem.